Salutare, dragi prieteni, și bine v-am găsit la un nou joc. Cred că cunoașteți toți acest joc, este CS 1.6. Și tocmai l-am luat pe ăsta, suntem 2 pe 1. Sau 2 pe 2, nu mai știu cât suntem. Da, 2 pe 1. Pe ăsta îi luăm noi. Așa, i-am luat noi. Îmi place să sparg geamurile pentru că sună frumos. Hai, de unde ești, bă? Unde ești, bă? Tot timpul aici l-am găsit. Dar văd că nu e aici. Nu, așa. Am intrat. Aici ieșim afară. Noi nu vrem să ieșim afară. Și... o, nu mai am 20 de glanțe. 20 de... i-am bătut. Stai să mai băgăm un om și la ei, să fim 2 pe 2. Să nu zică ăștia că nu suntem corecți. Ia, yeah, it's moving. Dacă erau infractorul ăla să... l-am luat frumos. Și venim aici. Și l-am luat, ați văzut pe unde l-am luat? Fix pe lângă acea rampă. Și o să mă încarc. Un singur încărcător mai am. Mă duc după prietenașul meu, care este fraier și stă să campează. Nu suntem mai deștepți și merem și ne învârtim pe aici. Episodul acesta o să fie lung, pentru că dacă le fac lungi așa, o să postează și nu prea am chef să stau jumate de an până să postează un episod și tot tacâmul. O să dau să-mi iau o armă. O mitralieră, ceva. Arma asta este foarte bună. Și... să nu ziceți dacă se aude mult prea tare și ăstea. Sper să nu se audă. Mai îmi face cât un lag. O, ce frumos l-am luat. Ce pușcare, nu-mi trebuie pușca aia. Unde-i prietenașul tău, frate? Pe aici? Nu, nu. Ne întoarcem. Mergem pe aici. Și căutăm prietenașul, fratele meu. Ai cu mine? Și văd că nu-i găsesc. Filmează foarte bine jocul. În 60-63 de frame-uri. Eu sunt super mulțumit de... haide! Ieși! Mi-a dat un headshot. Cu scutul e foarte greu ca să-l omori. Pentru că își bagă scutul ăla înainte ca să faci ceva tu și... Oliver 34. Și ia că l-am bătut și cu scutul. L-a bătut colegul. Și vreau să vă mai amintesc. Nu uitați de like, subscribe... și să dați mai, să partajați mai încolo acest episod, adică să-l trimiteți mai încolo, pentru că pe mine mă ajută foarte mult acest lucru. O să încerc și o să, dacă strângem 20 de like-uri maxim, o să fac și al doilea episod. Opa, că l-am văzut pe fraier. L-am bătut și de data asta. Și dacă el a fost mai șmecher și
vrut ca să ne iei, noi l-am fost mai șmecheri și l-am luat noi pe el. Și cred că aici o să încheie acest episod. Ba nu, să mai stăm 20-30 minute. Nu pot să-l sparg, am stricat un glos pe dejaba. Dejaba. O să încerc să-i caut. Să știu ascunde fraierii, mă. Avem pistolul, dacă ăsta. Dacă rămânem fără glanțe, putem schimba pistol și... suntem... boss. L-am luat frumos, cu scutul lui cu tot. Cu scutul frumos l-am luat. Dăm un G, îi luăm scutul, îi dăm un G. Ba, nu-i dăm G la pistol, pentru că... n-avem multe glanțe la K47. Și nu uitați de like, subscribe și aici o să încheie acest episod. Salut!